A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată. Luceafărul. Din rude mari împărătești, o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicelor bolți ia pasul și-l îndreaptă lângă fereastră, unde-n colț luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce, pe mișcătoarele cărări corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâni, astfel dorința-i gata. El iar privind de săptămâni, îi cade dragă fata. Cum ea pe coate și răzima visând al ei tâmple, de dorul lui și inima și sufletul îi se împle. Și cât de viu s-aprinde el în oricare sară, spre umbra negrului castel când ea o să-i apară. Și pas cu pas pe urma ei alunecă în odaie, țesând cu recele-i scântei o mreajă de văpaie. Și când în pat se întinde drept copila să se culce, îi atinge mâinile pe piept, îi închide geana dulce. Și din oglindă luminiș pe trupul se revarsă, pe ochii mari bătând închiși, pe fața ei întoarsă. Ea îl privea cu un surâs, el tremura în oglindă, căci o urma adânc în vis de suflet să se prindă. Iar ea, vorbind cu el în somn, oftând din greu suspină. Ah, dulce al nopții mele, domn, de ce nu vii tu? Vină! Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând și viața-mi luminează. El asculta tremurător, se aprindea mai tare și s-arunca fulgerător, se cufunda în mare. Și apa unde au fost căzut în cercuri se rotește și din adânc necunoscut un mândru tânăr crește. Ușor el trece ca pe prag pe marginea ferestrei și ține în mână un toiag încununat cu trestei. Părea un tânăr voievod cu păr de aur moale, un vânăt giulgi se încheie nod pe umerele goale, iar umbra feței străvezie albă ca de ceară, un mort frumos cu ochii vii ce scânte în afară. Din sfera mea veni cu greu ca să-ți urmez chemarea, iar cerul este tatăl meu și muma mea e marea. Ca în cămara ta să vin să te privesc de-aproape, am coborât cu al meu senin și m-am născut din ape. Oh, vin odorul meu nespus și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. Colo-n palate de mărgeante îi duce veacuri multe și toată lumea în ocean de tine o să asculte. Ești frumos cum nu m-am vis un înger se arată. Dar pe calea ce-ai deschis nu-i merge niciodată. Străin la vorbă și la port, lucești fără de viață, căci eu sunt vie, tu ești mort. Și ochiul tău mă îngheață. Trecu o zi, trecură trei, și iarăși noaptea vine luceafărul deasupra ei cu razele-i senine. Ea trebuie de el în somn aminte să-și aducă și dor de-al valurilor domn de inimă apucă. Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând și viața-mi luminează. Cum el din cer o auzise stinse cu durere, iar cerul începe a roti în locul îndepiere. În aer rumene văpăi se întind pe lumea întreagă și din a haosului văi un mândru chip se încheagă. Pe negre vițele-i de păr coroana-i arde pare, venea plutind în adevăr scăldat în foc de soare. Din negru giulgi se desfășor marmoreele brațe. El vine trist și gânditor și palid la față, ochii mari și minunați lucesc adânc himeric, ca două patini fărăsați și pline de întuneric. Din sfera mea veni cu greu ca să te ascult și acum,
și soarele e tatăl meu, iar noaptea-mi este muma. O, vin, odorul meu nespus și lumea ta o lasă. Eu sunt Luceafarul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O, vin, în părul tău bălai să anin cu nun de stele, pe-a mele ceruri să răsai mai mândră decât ele. Ești frumos cum numai în vis un demon se arată, dar pe calea ce-ai deschis nu-i merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor a pieptului meu coarde, și ochii mari și grei mă dor, privirea ta mă arde. Dar cum ai vrea să mă cobor? Au, nu înțelegi tu oare cum că eu sunt nemuritor și tu ești muritoare? Nu caut vorbe pe ales, nici știu cum aș începe. Deși vorbești pe înțeles, eu nu te pot pricepe. Dar dacă vrei cu crezământ să te îndrăgesc pe tine, tu te coboară pe pământ, fii muritor, ca mine. Tu-mi ceri chiar nemurirea mea în schimb pe o sărutare. Dar voi să știi asemenea că te iubesc de tare. Da, mă voi naște din păcat, primind o altă lege. Cu vecinicia sunt legat, ci voi să mă dezlege. Și se tot duce, s-a tot dus, de dragul unei copile s-a rupt din locul lui de sus, pierind mai multe zile. În vremea asta, Cătălin, viclean copil de casă, ce umple cupele cu vin mesenilor la masă, un paj ce poartă pas cu pas a împărătesei rochii, băiat din flori și de pripas, dar îndrăzneț cu ochii, cu obrăjei ca doi bujori de rumen bată-i vina, se furișează pânditor, privind la Cătălina. Dar ce frumoasă se făcu și mândră arz-o focul. Hei, Cătălina, cui acu ca să-ți încerci norocul? Și întreacă-t, o cuprinse lin într-un ungher de grabă. Dar ce vrei, mări, Cătălin? Ia dodeți vezi de treabă. Ce voi? Aș vrea să nu mai stai pe gânduri totdeauna, să râzi mai bine și să-mi dai o gură, numai una. Dar nici nu știu măcar ce-mi cer, dă-mi pace, fugi departe. Pe Luceafarul din cer m-a prins un dor de moarte. Dacă nu știi, ți-aș arăta din bob în bob amorul. Ci numai nu te mânia, ci stai cu binișorul. Cum vânătorul întinde în crâng la păsărele lațul, când ți-o întinde brațul stâng, să mă cuprinzi cu brațul. Și ochii tăi nemișcători sub ochii mei rămâie. De te înalți de sub siori, te înalță din călcâie. Când fața mea se pleacă în jos, în sus rămâi cu fața. Să ne privim nesățios și dulce toată viața. Și ca să-ți fie pe deplin iubirea cunoscută, când sărutându-te mă înclin, tu iarăși mă sărută. Ea l-asculta pe copilaș, uimită și distrasă. Și rușinos și drăgălaș mai nu vrea mai se lasă. Și-i zise încet: încă de mic te cunoșteam pe tine și guraliv și de nimic te-ai potrivi cu mine. Dar un Luceafăr răsărit din liniștea uitării, de orizont nemărginit singurătății mării. Și tainic genele le plec, căci mi le umple plânsul, când ale apei valuri trec călătorind spre dânsul. Lucește cu un amor nespus durerea să-mi alunge, dar se înalță tot mai sus ca să nu-l pot ajunge. Pătrunde trist cu raze reci din lumea ce-l desparte. În veci îl voi iubi și în veci va rămâne departe. De aceea zilele-mi sunt pustii ca niște stepe, dar nopțile-s de un farmec sfânt ce nu-l mai pot pricepe. Tu ești copilă, asta e. Hai și-o fugi în lume, doar ni s-or pierde urmele și nu ne-or ști de nume. Căci amândoi vom fi cuminți, vom fi voioși și teferi, vei pierde dorul de părinți și visul de luceferi. Urni Luceafărul, creșteau în cer a lui aripe și căi de mii de ani treceau în tot atâtea clipe. Un cer de stele de desubt,
deasupra-i cer de stele, părea un fulger neîntrerupt rătăcitor prin ele. Și din a haosului văi jur împrejur de sine, vedea ca în ziua cea dintâi cum izvorau lumine. Cum izvorându-l înconjor ca niște mări de-a notul, el zboară gând purtat de dor până piere totul, totul. Căci unde ajunge nu-i hotar, nici ochi spre a cunoaște, și vremea încearcă în zadar din goluri a se naște. Nu e nimic și totuși e o sete care îl soarbe, e un adânc asemene uitării celei oarbe. În greul negrei vecinicii, părinte, mă dezleagă și lăudat pe veci să fii pe-a lumii scară întreagă. O cerem, Doamne, orice preț, dar dă-mi o altă soarte, căci Tu izvorești de vieți și dătător de moarte. Reiam al nemuririi nim și focul din privire și pentru toate dă-mi în schimb o oră de iubire. Din haos, Doamne, am apărut și m-aș întoarce în haos. Și din repaus m-am născut, mi-e sete de repaus. Hyperion, ce din genuni răsai contragă lume, nu cere semne și minuni care n-au chip și nume. Tu vrei un om să te socoți? Cu ei să te asameni? Dar piară oamenii cu toți s-ar naște iarăși oameni. Ei numai doar durează în vânt deșerte idealuri. Când valuri află un mormânt, răsar în urmă valuri. Ei doar au stele cu noroc și prigoniri de soarte. Noi nu avem nici timp, nici loc și nu cunoaștem moarte. Din sânul veșnicului ieri trăiește azi ce moare. Un soare de s-ar stinge în cer, s-aprinde iarăși soare. Părând pe veci ar sări, din urmă moarte al paște, căci toți se nasc spre a muri și mor spre a se naște. Iar tu, Hyperion, rămâi oriunde ai apune. Cerem cuvântul meu din tâi, să-ți dau înțelepciune? Vrei să dau glas acelei guri, ca după ei cântare să se ia munții cu păduri și insulele mare? Vrei poate în faptă să arăți dreptate și tărie? Ți-aș da pământul în bucăți să-l faci împărăție. Îți dau catarg lângă catarg, oștiri spre a străbate pământul lung și marea în larg, dar moartea nu se poate. Și pentru cine vrei să mori? Întoarce-te! Te îndreaptă spre acel pământ rătăcitor și vezi ce te așteaptă. În locul lui menit din cer, Hyperion se întoarse și ca și în ziua cea de ieri, lumina și-o revarsă. Aceste sara n-a sfințit și noaptea o să înceapă. Răsare luna liniștit și tremurând din apă și împle cu ale ei scântei cărările din crânguri. Sub șirul lung de mândrii tăi ședeau doi tineri singuri. Oh, lasă-mi capul meu pe sân iubito să se culce, sub raza ochiului senin și negrit de dulce. Cu farmecul luminii reci gândirile străbate-mi, revarsă liniște de veci pe noaptea mea de patim. Și deasupra mea rămâi durerea mea de curmă, căci ești iubirea mea din tâi și visul meu din urmă. Hyperion vedea de sus uimirea în alor față. Abia un braț pe gât i-a pus și ea l-a prins în brață. Miroase florile argintii și cad, o dulce ploaie, pe creștetele a doi copii cu plete lungi, bălaie. Ea, îmbătată de amor, ridică ochii, vede Luceafărul și încetişor dorințele îi încrede. Cobori în jos, Luceafăr blând, alunecând pe o rază. Pătrunde în codru și în gând, norocul luminează. El tremura ca alte dăți în codri și pe dealuri, călăuzind singurătăți de mișcătoare valuri. Dar nu mai cade ca-n trecut, în mări, din tot în altul. Ce-ți pasă ție, chip de lut, dacă-i fi eu,
sau altul. Trăind în cercul vostru strânt, norocul vă petrece. Ci eu în lumea mea mă simt nemuritor și rece.